avionilor, vă rugăm să vă îndreptați atenția asupra membrilor echipajului care vă vor prezenta echipamentele de siguranță de la bordul acestui avion. De-a lungul culoarelor laterale puteți observa semnalele luminoase care vă vor direcționa către cea mai apropiată ieșire. Ieșirile de urgență sunt marcate cu semne exit. Acest avion este dotat cu o singură ieșire de urgență, astfel că, în eventualitatea unei evacuări, pentru evitarea unei aglomerări sub formă de îngrămădeală, vă rugăm să vă așezați pe culoarul din mijloc în ordine alfabetică. Ieșirea cea mai apropiată de dumneavoastră. Pentru o evacuare rapidă, ieșirile principale sunt dotate cu tobogane gonflabile. Centura de siguranță se cuplează astfel. Introduceți brida metalică în cataramă. Pentru ajustare, trageți de capătul liber al centurii. Pentru decuplare, se recomandă o discuție pregătitoare sau un ritual de dezlegare a gâmniilor. Luați o rădăcină de mătrăbună pe care o scoateți neapărat din pământ noaptea. Sau, pur și simplu, ridicați clapeta. Situația puțin probabilă a depresurizării cabinei, apucați imediat obiectul antistres și, în timp ce îl strângeți cu disperare până exact roțile, spuneți o rugăciune și vă mărturisiți pe scurt toate păcatele. Nu. În situația puțin probabilă a depresurizării cabinei, măștile de oxigen cad automat. Odată eliberate, trageți cea mai apropiată mască spre dumneavoastră, fixați-o pe gură și pe nas cu ajutorul benzii elastice și respirați normal. Pasagerii care însoțesc copii își vor fixa întâi propria mască. Vesta de salvare se află sub scaun într-o pungă de plastic sigilată. Veți umfla vesta de salvare doar la părăsirea avionului, trecând brusc de plăcuța roșie aflată în partea din față. Pentru umflare suplimentară, suflați în tuburile de cauciuc. Becul de semnalizare se va aprinde la contactul bateriei cu apa. Vesta este prevăzută și cu un fluier de semnalizare. Observați, vă rog, curelele. Atașați curelele călingelor din față și trageți de ele până când vesta vi se potrivește. Pentru mai multe informații, veți găsi în buzunarul scaunului din fața dumneavoastră o broșură ce conține câteva aspecte ale siguranței la bordul acestui avion. Vă mulțumim și vă dorim călătorie plăcută!
Mulțumim însoțitorului de bord de astăzi. This is your captain speaking.